Deci vei dansa. Hai să ne oprim la asta. Voi dansa, voi dansa. Pentru dansat pe un cub într-o discotecă mi se pare foarte ok. Sigur că nu m-a încântat faptul că avea un sutien, adică era totuși o piesă de lingerie intimă. Însă nu este o greșeală chiar atât de mare. Asemenea, mixuri se poartă și de altfel în trecut au fost punctate la alte concurente. Asocierea cu acel slip, Otilia, și nu vreau să te super pe mine, dar mie personal mi se pare vulgară. Dragă, pe mine puteți să mă omorâți. Eram sigur că eu o să-i placă. Mi-a luat ochii, dacă mi-a luat ochii, ce vrei să-i zic? I-a luat ochii, pentru că s-a văzut o bucățică de posterior, pentru că a văzut că este într-un sutien și i-au luat ochii. Dom'le, dar eu că ea recunosc. așa reacționează, precum fotbaliștii, cum vede o bucățică de piele, e leșinată. Hai, dom'le, că nu e chiar atât de rău, exagerați. Voi tot timpul exagerați. Băi, ai zis-o mișto rău de tot asta, Răzvane. Ce surpriză ascundea ea, Otilia, în mielușica aia. Așa s-a învârtit toată săptămâna și haț în gală, odată a evoluat, ca să zic așa, s-a dezvoltat în gală. Bă, când noi îmbătrâni și noi mai aveam Dar să știi că sunt și slipuri. Există și slipuri dezbrăcate. Dezbracă-te, stai așa. Mai concupiscente un pic decât pocenia aia. Tema nu era la furou vesel și nici la furou trist. E părerea Era voastră. petrecerea la piscină. Mie-mi Unde place, piscina? Că nu Otilia. văd Mie-mi piscina. place. Dar ia-o, dragă, acasă, cu slipul ăsta cu tot. Și Trei se ceartă, casă, Răzvan. Dragilor, Acasă. 3 se ceartă, a 4-a câștigă sau scrie, pentru că Raluca, ce să vezi, are deja notă. Uite, Ia să o vedem. 4. Sexy 4. 2. Ținută, din păcate, este dezastru, Sesa. Au. Adică a fost chiar mai slabă decât a... Cea mai slabă. Și Da. oricum n-aș putea să trebuie un sutien. Ok, fie. Niciodată. Bine, nota mea pentru tine este... Să vedem cine ghicește. 3. Nu. 4. Cât? Este 4, este un 3 și un 1 aici, tocuri. Super. Bravo. Bravo, bravo. Mersi. Bă, Iulia, mă uimește, a evoluat. Se numește emanciparea femeii. Mai nou, dansatoarele pe cub sunt plătite, mă rog, răsplătite cu nota 4. Bravo, Iulia! Răzvane, pentru că eu văd ceva în această ținută. Da, pentru mine nu contează ce persoană poartă o anumită ținută, contează ținuta, punct. Despre coerență și alți demoni.